De Paște, iepurașul vine cu oferte. În ajunul sărbătorilor pascale, beneficiați de ofertele promoționale din rețeaua Global Store. Au mai rămas 3 săptămâni, timp în care reușiți să profitați de reduceri de până la 50% la produsele selectate. În ofertă sunt incluse piețe de masă, prosoape de baie și bucătărie, cuverturi, halate pentru baie, la fel veselă, seturi de pahare pentru vin sau suc, căni, electrocasnice, încălțăminte pentru copii și jucării. Paharele pentru vin sau apă le găsiți în magazinele noastre la un preț avantajos. Avem disponibile seturi de pahare de la 59, 99 și 174 lei. Figurinele decorative, precum iepurașii, ouăle de Paște sau găinușile, pot fi achiziționate începând cu prețul de 59 de lei. Global Store oferă articole din categoria textile cu reducere de până la 35%. De asemenea, în rețeaua de magazine Global Store puteți procura coșuri din lozie, articol tradițional prezent la fiecare sărbătoare de Paște. Și dacă doriți să-i surprindeți pe cei mici, avem reduceri de până la 50% la încălțăminte și jucării. Grăbiți-vă să profitați de ofertele de Paște de la Global Store. Global Store este o rețea de magazine care comercializează peste 40.000 de articole de uz casnic. La moment activează de 5 ani pe piața retail cu 6 magazine în orașele Chișinău și Bălți și un magazin online.